realitate, de această particularitate tematică în sensul următor, că e poezia, cum să zic, unui univers mai rar în cărțile de poezie, universul ăsta militar. Ceea ce va asigura anumit loc privilegiat pe așa zisele studii tematiste, cum se face bucătăria în literatură sau mai știu eu ce. 2. Mai există o particularitate, faptul că e o carte despre armată scrisă de o femeie. Asta, de obicei, ca să zic așa, se întâmplă cu atâta mai rar. E și o obsesie de asta, nu-i neapărat poezia unei experiențe inițiatice, că și eu am fost obsedat de asta. În primul meu roman și singur de până acum, Omul Negru, e vorba de un fel de războinicie clandestină, așa, de un tip care nu are, cum să zic, prieteni, nu are aproape nimic, dar are vreo câțiva ninjarăi în cap, care îl însoțesc pe stradă, niște oameni negri, așa, din care nu se văd decât ochii. Adică aproape totul în măsura în care ochii sunt, cum s-ar zice, oglinda sufletului. Așa. A doua, e poezia unor universuri de-astea concentrice, pentru că există un fel de concentrare, așa, de focalizare telescopică, o carte care se desface ca o undiță dintr-un fel de universuri care se conțin unul pe altul. Și anume, universul ăsta al cazarmei sau ce-o fi al unității, probabil liceului militar, de fapt, Telemul. 2. Interesant e și poezia asta închiderii în haine, deci a opacizării oarecum, care e un fel de, cum să zic, zid de stofă sau de postav sau din ce material sunt făcute, chiar din ce sunt făcute uniformele respective, da, în care, cum să zic, și haina e resimțită ca un zid. Sunt versuri pe care le-a pus și Vicky mai de mult la un fel de manifestare de 15 ianuarie, că în paltonul ăla atâta te închis, nu poate fi decât bine. Asta înseamnă un fel de ambivalență definitorie. 1. Securitate, deci securizant, ca să zic așa. 2. Opacizant, deci în sensul de, cum să zic, complementare și conflictuale oarecum, tot ceea ce înseamnă claustral, închidere. Fie că e vorba de haine, fie că e vorba de case, ziduri, mașini sau alte, cum să zic, elemente din universul nostru, din universul nostru cotidian.